să beau o gură de cafea. Nu e ca și cum sunt limitat cu timpul sau ceva. Salutare oameni buni și bine ați venit la un nou episod din Cinebanda lui Alin, de data asta în format video. Aplauze! Bine că știu să pun aplauze, altfel aș fi arătat de-a dreptul ridicol. Acesta este primul episod dintr-o serie de videoclipuri pe care vreau să le postez pe canalul ăsta de YouTube, în care voi explora industria benzilor desenate din America. Sau mai bine zis, voi analiza sau îmi voi expune părerile, opiniile legate de anumite serii de benzi desenate, moderne, clasice, whatever, veți afla pe parcurs. Cel puțin eu o să încerc să uploadez în mod regulat cam o dată pe lună, dar după cum știți, life is hard. Deci nu știu exact cât de des voi uploada, încerc o dată pe lună să fie bine pentru toată lumea. De ce fac asta? Probabil că mă veți întreba. Păi, motivul principal pentru care am ales să fac această serie de videoclipuri este că benzile desenate pentru mine reprezintă pasiunea numărul 1, este forma mea preferată de entertainment. În timpul liber, când vreau să mă relaxez, citesc o bandă desenată și beau o gură de cafea. Ce vrei, Luche? Nu vezi că înregistrez? Du-te de aici. Haide, du-te. Deci, după cum spuneam, industria benzilor desenate este una foarte frumoasă, mai ales cea din America. Eu nu mă pricep la industria, de exemplu, din Franța sau din Belgia, în afară de Judge Dredd, care din ce știu apare într-o revistă, în Anglia, Lunar sau whatever, sau Black Sad în Franța, în care este vorba despre o pisică detectiv sau ceva de genul. Cam astea sunt singurele mele publicații pe care cât de cât le citesc și știu despre ele. De-aia noi ne vom focusa exclusiv pe industria din America. Ele nu sunt numai despre supereroi, dar avem multe companii independente care publică tot felul de povești, nu știu, de la noir, romantice, sci-fi, horror, 11.000 de variante. Banda desenată este, din punctul meu de vedere, cel mai bun mediu vizual în care tu ca artist te poți exprima și vocea ta artistică, să fie auzită cel mai bine. Pentru că, așa cum știți, pe o pagină de hârtie și cu un creion, practic posibilitățile sunt nelimitate, nu ești constrâns de bani, de buget, de stați puțin că tehnologia asta încă nu este foarte ok, s-ar putea să arate dubios, de asta hârtia este the number one și este și cea mai ieftină, ceea ce este foarte, foarte ironic. Înainte de a intra propriu zis în discuția de astăzi, sau mai bine zis, vom intra direct în discuția de astăzi, voi începe prin a vă relata puțin despre istoria benzilor desenate și vă voi povesti puțin despre ele, da? Stați aproape, nu durează mult, dar este bine să avem și așa o mică bucățică introductivă istorică ca să vă dau un context mai bun pentru cele ce urmează. Banda desenată sau comic book-ul este o publicație de entertainment formată din desene sau ilustrații ce portretizează persoane, locuri sau chiar și nave spațiale intergalactice creionate sub formă de panouri juxtapuse secvențial care prezintă scene individuale. Panourile sunt adesea însoțite de proză descriptivă și narațiune scrisă, de obicei dialog conținut în vestitele baloane de cuvinte, un simbol emblematic al formei de artă a benzilor desenate. Comic book-urile au fost pentru prima dată popularizate în Statele Unite și Regatul Unit în anii 1930. Primul comic book modern apărut, în Famous Funnies, a fost lansat în SUA în 1933 și a fost o retipărire a benzilor desenate apărute în ziare. Te duceai frumos la chioșc, plăteai 5 cenți și înainte să intri în știri despre război, recesiune și criză mondială, citeai pagină cu caricaturi amuzante pe modelul
o înghețată vara poate să fie bună și iarna. Mă scuzați, trebuie să eliberez pisica. Această primă publicație, Famous Funnies, au stabilit multe dintre bazele de storytelling utilizate în comic book-urile moderne. Arta secvențială este metoda de a relata povestea dintr-un comic book. Arta secvențială este un termen propus de artistul Will Eisner pentru a descrie formele de artă care folosesc imagini desfășurate într-o anumită ordine în scopul povestirii grafice sau pentru a transmite informații. Deși separate spațial pe pagină, panelurile dintr-un comic book reprezintă trecerea timpului, timp pe care scriitorul împreună cu artistul sau de multe ori aceeași persoană îl pot manipula conform propriilor plăceri. Ok, acum că am terminat de povestit puțin despre istoria benzilor desenate, este momentul să intrăm în a doua parte a videoului și anume banda desenată propriu-zis și formatul ei, pentru că benzile desenate, o să le vedeți atunci când o să căutați, când o să cumpărați, sunt publicate în forme diferite, da? Fiecare are un format diferit, iar noi acum o să discutăm despre principalele 3 formaturi în care veți găsi de obicei o bandă desenată. Acesta este un single issue, așa se numește el. Are 25 de pagini, dintre care 20 sunt povestea propriu-zisă, restul de pagini sunt pentru reclame. De obicei se mai găsesc și sub formă de 30 de pagini, 40 de pagini, dar acelea sunt mai rare pentru că reprezintă ori un număr special, ori o ediție aniversară, ori sunt mai multe variante, dar în mod normal cam asta este. Într-un astfel de număr veți găsi o bucățică dintr-o poveste mai mare, da? Deci este foarte mișto pentru că fiecare număr citit cumva îți lasă un cliffhanger și să te facă pe tine interesat de următorul număr. Acestea sunt trade-uri, da? Sau volume. Astea sunt următoarea etapă, da? De exemplu, în această cărticică, odată ce toate numerele au fost scoase, ele sunt reprintate și prinse, cum ar veni, da? Unite într-un volum sau trade, așa cum v-am zis, în care vă este prezentată povestea pe larg, cap-coadă. La fel ca și la single issues, sunt și ele de mai multe feluri. Avem, de exemplu, volumul acesta, Moon Knight. Acesta este volumul 2 dintr-o serie mai mare a poveștii Moonlight. Moon Knight. Nu se pot colecționa mai mult de 6 numere ca să se poată face un volum, dar scriitorul de obicei are o poveste mult mai amplă de făcut și din acest motiv aceste volume sunt împărțite, ca mereu să fie un număr exact de 4, 5, 6 numere. Deci acesta este motivul pentru care este volumul 2. Există și volumul 1, volumul 3 și așa știți exact unde vă găsiți. Este destul de simplu, este exact ca la, nu știu, ceapă, da? Sunt mai multe leere până când ajungeți la miez. Habar n-am cum să explic mai bine. Mai există de asemenea și asta. Ăsta este un graphic novel. Știți că este un graphic novel pentru că pe copertă, pe cotor, nu apare un volum și nu apare volumul 1, volumul 2. Asta înseamnă că asta este o poveste one and done. Este o poveste, de obicei poate să fie, nu știu, în afara continuității unui personaj sau pur și simplu autorul a zis că gata, în aceste numere eu mi-am spus toată povestea, am înnebunit, am relatat, plec mai departe la următorul meu proiect. Deci, într-un graphic novel aveți o poveste cap-coadă, da? Spre deosebire de trade-uri, de volume în care povestea poate continuă într-un alt volum, aici citiți asta și cu asta s-a terminat. Acesta este un omnibus. Într-un omnibus sunt colecționate mai multe volume sau trade paperbacks, da? Ținute într-o singură de asta și reprezintă cumva viziunea completă a creatorului. Cineva s-a gândit că, bă, e mult mai mișto decât să luați voi pe bucățele volume, mai bine vi le lipesc și pe astea într-o dita mai cărămida cu care mai mult ca sigur puteți omorî oameni sau puteți să le folosiți în caz că vine războiul să vă protejați de gloanțe. Chestiile astea sunt solide, sunt perfecte pentru a fi puse în bibliotecă, nu pentru a le citi, pentru că din câte observați e destul de dubios să citești. Arăți ca un călugăr efectiv în timp ce citești chestiile astea și după cum observați este destul de greu să stați
relaxați în pat să citiți așa ceva. Dacă, Doamne ferește, adormiți și vă pică asta pe față, veți avea probabil, mai mult ca sigur, hemoragie la nas. Bun, dar astea sunt foarte mișto pentru că aveți o întreagă poveste, nu stați să colecționați mai multe volume, mai multe issue-uri, mai multe nebunii. V-am spus, vă luați frumos un scaun, vă puneți la o masă și citiți liniștiți și arată și foarte bine într-o bibliotecă, așa cum v-am spus, pentru că, uitați, e mișto, are un hardcover, arată bine, în cazul în care vă interesează chestia astea. Într-adevăr, aceste volume, aceste omnibusuri, ca așa se numesc, sunt mai mult direcționate către colecționarii foarte pasionați, dar în cazul meu, fiind fan Green Lantern, am vrut să am un omnibus de-a lui Geoff Johns, deci mai mult pentru colecționari și pentru pasionații care chiar iubesc enorm personajele. Acum că v-am prezentat formaturile în care veți găsi benzi desenate, este momentul să vă povestesc de unde anume veți putea cumpăra benzile desenate și în mare parte intra în posesia lor. Trebuie să consultați un catalog pe care îl găsiți pe site-ul www.previousworld.com, secțiunea catalog. Și acolo filtrați pentru preferințele voastre, compania, ce fel de format căutați, comics, trade, etc. Și o să vă apară catalogul cu benzile desenate. Catalogul se actualizează la începutul fiecărei luni și voi trebuie să-l consultați constant lună de lună pentru a vă alege comicsurile care vor ajunge în mâinile voastre peste 2 luni. Spre exemplu, dacă tu faci precomandă luna martie, comanda ta va ajunge în luna mai și tot așa. Acest site, din păcate, nu îl puteți folosi pentru a cumpăra, ci doar pentru a vă consulta și alege. Da? În România există distribuitori cu care trebuie să intrați în legătură ca ei mai departe să comande în locul vostru și tot ei se vor ocupa să și ajungă în mâinile voastre. Distribuitorii din România de care am auzit eu și în care, mă rog, am încredere, posibil să fie și alții, dar eu nu știu de ei, eu îi vă zic pe ăștia pentru că îi știu foarte bine și am încredere în ei. Red Goblin este primul, Erou pe bandă și geekplanet.ro. Pur și simplu intrați în legătură cu ei și ei vă vor explica exact costurile, ce presupun 3-4 dolari convertiți în lei, etc. Nu contează din ce parte a țării sunteți, oricare alegere este una bună. Ei se vor ocupa să vă aducă comicsurile la 1 sau 2 săptămâni sau poate chiar 3 săptămâni, depinde de transport, după ce acestea au fost lansate în SUA, ceea ce este chiar decent ca și timp. Probabil mă veți întreba, Alin, de ce dracu m-aș agita cu toate astea dacă eu pot oricum să le cumpăr atunci când apar de la magazin sau de pe Amazon sau de oriunde? Așa este, puteți să faceți asta, dar de obicei comicsurile care nu sunt precomandate tind să fie mai scumpe, iar dacă colecționezi single issues nu vei avea siguranța că o să găsești ceea ce cauți. Din acest motiv este foarte important să consultați catalogul lună de lună, mai ales când vine vorba de single issues și să alegeți voi frumos ce serii vreți să citiți. O să vedeți că în timp o să vă placă să întreprindeți această activitate pentru a vedea ce este nou în lumea asta geek. Consultând catalogul, mai ales la Marvel sau DC, o să vedeți de exemplu Flash 524 sau Detective Comics 1500, dragi bălțați. Nu vă speriați de număr. Vă garantez că orice număr alegeți, acel număr, da, o să vă pună up to speed cu ce s-a întâmplat în numerele anterioare. Atâta timp cât știi că Bruce Wayne e Batman și Peter Parker e Spider-Man, în mare 70% este suficient. Orice nelămurire aveți, folosiți Wikipedia și vă hrăniți curiozitatea. Scopul nu este să citiți tot. Clar vă încurajez să nu faceți asta pentru că sunt personaje cu 10 de ani de existență și nu toate poveștile sunt grozave. Deci recomandarea mea este să citiți mereu ce este actual pentru că sunt povești adresate publicului actual. Așa cum în anii 90 oamenii citeau comicsurile apărute în anii respectivi și nu citeau, de exemplu, nu știu, Superman din 1960, da? Nu avea logică. Așa și noi ar trebui să citim ce este actual. Din mai multe motive politico-culturale, forma
forma de a povesti, artwork-ul modern într-o continuă evoluție, schimbare, etc. Este important să ne uităm în trecut către ce a fost, dar este și mai important să ne uităm în viitor și cum putem evolua această artă cât mai bine. Dacă sunteți, de exemplu, curioși de evenimentele personajului Daredevil, da, uite, dau acum un exemplu că și așa s-au mutat serialele Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage pe Disney+. Dacă sunteți interesați de o anumită poveste, da, nu știu, ați văzut primul sezon din Daredevil și mamă, foarte tare, hai să vedem ce facem în comics. Citiți în comics și vedeți că se întâmplă tot felul de evenimente, foarte tare, dar eu aș vrea totuși să aflu originea lui și din banda desenată. Atunci folosiți Wikipedia, vă duceți, vedeți, scrieți pur și simplu Daredevil Origin Story, deci mai simplu de atâta nici că se poate, și vă va direcționa către volumul respectiv, care evident mai mult ca sigur a apărut de mai mult timp, poate îl veți găsi și la o reducere, îl citiți, ați aflat povestea, gata, v-ați bifat și treceți mai departe să continuați cu seria actuală precomandată, așa cum v-am povestit. Este puțin complicat, dar face parte din farmecul de a citi benzi desenate. Această dorință și curiozitate care vă hrănește mereu să aflați mai multe și să descoperiți, să colecționați. Cam asta este frumusețea cititului de benzi desenate, mai ales când vine vorba de supereroi. Da, și cam asta. Din nou, sper că v-a plăcut, sper că ați înțeles. Dați subscribe dacă vreți să vedeți mai multe, dacă sunteți interesați atât de podcast cât și de video. Eu sunt Alin Pleșcan, asta este Cinebanda lui Alin. V-am pupat, ne vedem data viitoare.